sponsorul general a Priori Wine. Antarctica. Ultima frontieră. Expediția 9 camarazi neînfricați. 9 prieteni care și-au încredințat viața unul altuia. O călătorie spre necunoscut și în căutarea unor răspunsuri, testarea limitelor și descoperirea unei lumi noi. Prima expediție a conaționalilor noștri pe continentul înghețat, la capătul Pământului. Pentru mine asta a fost cea mai mare problemă. Mi-am dat seama că sunt un claustrofob. So many crime is for money. Blood. România! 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 Fără pregătiri și fără un noroc bun, pățești ca colegii noștri mai puțin norocoși. Barca noastră Basileus, un Devonport Challenge 67, e gata de drum. Motorul toarce lin sub punte, pânzele sunt verificate, toate nodurile tehnologice la fel. Barca a trecut o inspecție tehnică acum 2 luni, full, în Uruguay. Suntem aproape gata de drum. Bărcile, în general, chiar dacă aparent sunt asemănătoare, în esență sunt foarte diferite. Pe o barcă de vacanță ai mai multe cabine, ai toate condițiile, ai frigidere pentru sticle, ai, nu știu, locul pentru gheață, însă barca de expediții este cu totul și cu totul altceva. Spațiul este limitat, dar în schimb ai multă motorină sau mult combustibil, ai multă apă, ai neapărat un desalinizator sau poate chiar 2. De foarte multe ori sistemele de supraviețuire sunt dublate. Barca, prima dată când am văzut-o cu o zi înainte de plecare. Mi-a făcut o impresie dublă. Aveam ceva temeri, pentru că nu arătai atât de impresionant și atât de mare. Și înțelegeam că 600-700 de mile maritime cu așa o barcă, unde sunt valuri mari, unde sunt vânturi mari, cu Drake-ul care ne așteaptă, nu prea știam la ce să mă aștept. Întârziem puțin, cam cu 12 ore. S-a mai adăugat vânt pe prognoza meteo și ne așteptăm la un Harlem Shake pe 500 în strâmtoarea Drake, cel mai periculos loc de pe planetă. Suntem nevoiți să mai așteptăm să plece furtuna. Viața pe barcă, special când mergi în Antarctica, în zone reci, e foarte diferită de viața la un hotel de 5 stele. Evacuarea din vasul de toaletă se face cu o pompă manuală. În prima fază evaporăm, după care pentru spălare trebuie să deschidem acest robinet. Începem spălarea cu apă de mare. După ce s-a spălat totul, închidem robinetul pentru a securiza de nou barca și evacuăm tot ce avem în vas. Suntem pe barca noastră și în câteva secunde pornim spre Marea Aventură, prima expediție românească spre Antarctida. Echipa noastră e gata de drum, să mergem! Toate pânzele sus! Așa ar fi trebuit să sune ordinul capitanului pe o barcă ce pornea spre Antarctica acum 100 de ani. La noi a fost mai simplu. Ne-am dezlegat de țărm, am pornit motorul și atent să nu facem bărbațe chiar în port, am pornit la drum.
E greu să descrii sentimentele pe care le ai când lași pentru prima dată în spate țărmul. În echipă s-a făcut liniște. Fiecare cu gândurile, fricile, așteptările, dar și bucuriile lui. Значит, лодка оборудована всем необходимым, что нам для этих широт. У нас есть спутниковая связь, 2 вида. У нас есть там спасательный плот самого высокого уровня, снабжения для холодных вод. У нас есть 16 вот таких вот оранжевых гидротермокостюмов. Chiar dacă ai experiență de sailing, instructajul pe barcă este obligatoriu. Безопасность есть, да. Понятно, что есть поверхностный радиопульт, есть дальняя связь, есть офис, который за нами ведет. У нас есть погодный офис, трекер, ну, короче, за нами следят. Мы не беспризорно ходим по морям, океанам, за нами занимаются. O oră a durat tot ce ține de safety. Atunci am semnat, ne s-au dat câte o hârtie și au zis semnează aici și am înțeles că am semnat și au zis că scrie un număr de telefon în caz de ceva. Și mi-am dat seama că în caz de ceva asta înseamnă că atunci când trebuie să-l sune pe cineva și să zică uite, persoana nu mai este. Deci unde să te gândești? Că zic gata, eu nu mai merg, mă întorc înapoi? Nu, deja mergi înainte. Давайте, чтобы мы не нарушали экологический баланс. Значит, никакого мусора за борт, ни хабарика, ни косточки от яблочка, niciего, туда мы не бросаем. Regulile sunt foarte stricte, super stricte și în privința aflării omului pe continent. La fel la capitolul gunoaie. Nimic din ceea ce am adus cu noi nu putem lăsa acolo. Trebuie să întoarcem totul pe continent. Iar noi, fiind o expediție care își propune să bată niște semnale de alarmă în privința problemelor de mediu, am respectat aceste reguli cu strictețe. Мы проплываем возле острова Наварина, он находится прямо за моей спиной. И на нем есть горный массив, который называется Dientes de Navarino. Это зубы Наварина в переводе с испанского. И 3 года назад ровно мы там прошли по интересному маршруту около 6 дней. Были без цивилизации, без людей рядом, небольшой группой. Что самое интересное, что группа из Молдовы прямо сейчас где-то там на этом маршруте. Привет, ребята, держитесь, все будет круто. Acest sunet parcă rupt dintr-un film despre poltergeist este de fapt mecanismul autopilotului. Deci sunetul acesta cred că nu o să uit niciodată. Din cele mai rele coșmaruri. În momentul când mergi cu vele, ca să ai apă caldă, ca să poți încălzi barca, ca să poți produce energie, motorul totuși merge. Chiar dacă merge la relantii și axul elicii, da? Teoretic ar trebui să stea pe loc, elicia nefiind pliabilă se rotește din cauza mișcării bărcii. No, și această mișcare sau rotirea elicii pe relantii producea un sunet infernal. Deci dacă nu știai ce e aia, puteai să te sperii. Sau, mă rog, cu ochii închiși era imposibil să nu-ți vină tot felul de idei în cap. Suntem prima zi în larg, strâmtoarea Drake în spatele nostru. Mergem sub pânze, sub vele. Avem viteză bună cam de 10 noduri, valuri de 2-3 metri. În principiu nimic surprinzător aici în zona asta, în strâmtoarea Drake. Am făcut deja vreo 100 și ceva de mile nautice, în mai puțin de 24 de ore. Mergem foarte bine. Avem valuri destul de mari și asta a lăsat o amprentă asupra echipajului nostru de navigatori dârzi și brazi. Pentru că 3 din ei au
căzuți secerați de râul de mare. Vorbesc despre Corneliu, Oxana și Mihai. Stau acum în cabinele lor cu apă, cu banane, cu rugăciuni. Tu vrei să o strângi mai tare? Strâmtoarea Drake, după legende, este ceva strașnic. Inițial crezi că poate barca să se va scufunda sau ai senzația că valurile care lovesc în barcă vor intra pe o parte și vor ieși pe altă parte a bărcii. Ca să vă descriu condițiile, închipuiți-vă că sunteți în Moldova și ați stat într-un butoi toată noaptea și cineva v-a vremblat de la dreapta la stânga timp de 8 ore, după aia ați ieșit să beți o bere. Noaptea a început un pic dificil, pentru că după cină marea devenise un pic agitată și nu mi-a fost foarte bine. Я не знаю, как рассказать это, не используя некультурных слов, но первые 2 ночи на корабле я так и не смог уснуть. Что-то гремит, что-то в уши постоянно жужжит, какие-то звуки очень странные. За несколько дней и бессонных ночей я, естественно, подорвал немного свою психику. И в какой-то момент вот эти все происходящие вокруг звуки, все это довело меня до галлюцинаций. Сегодня ночью поймал голунов. Показалось, что крыса бегает по мне. И кто-то кричит: кофе, кофе, хочу кофе. Хотя никого в каюте не было. Если на второй день ты чувствуешь себя так плохо, а у тебя еще впереди 18 таких дней, ну, казалось, что ты не выдержишь. Но вариантов других не было. Și normal că Drake mi-e impresionant. Pe o bărcuț mic care se mișcă în sus și în jos cu aceeași amplitudine care este înălțimea bărcii, e ceva impresionant. Toată lumea se teme. Dacă cineva spune că a fost în Drake și nu era frică, el o să mintă. Însă unii din noi putem să trăim cu sentimentul ăsta de frică și să mergem peste el, adică să ne simțim confortabil când frica este de mână alături cu noi. Imaginează-ți că ești într-o mașină de spălat cu regimul de clătire activ. Pare destul de brutal, nu? Dar imaginează-ți atunci că timp de 80 de ore ești captiv în acea mașină de spălat cu acel regim activ. Expediția noastră în Antarctica a fost în condiții foarte prielnice în prima jumătate. Am plecat pe Drake pe furtună de gradul 5. Ca să înțelegeți, la noi pe Marea Neagră, pe furtună de gradul 6 se închid toate porturile. Deci nu eram departe de acea furtună la care trebuia să rămânem blocați, dar noi deja eram pe drum. Plus că în Drake nu te oprește nimeni. Se consideră că dacă ai fost suficient de nebun să te duci în zona aia, ești și pregătit. Am avut o experiență destul de neplăcută cu ceea ce înseamnă a rău de mare și când zic cu experiență neplăcută, o zic cu gura mare, ce înseamnă experiență neplăcută. După ce am fost prin ashramurile pe India, am luat un exercițiu care îl fac destul de des. Vorbesc despre yoga. Pot să o fac câteva minute, pot să o fac stând pe scaun, să nu fac nimic, adică să mă pornesc energia doar în corp. Cred că Drake a fost o lungă meditație pentru mine personal, fiindcă am învățat acolo să răbd, să conștientizez că ne-am pornit să ajungem în 3 zile și am ajuns în 5, să cred și să știu că totul o să fie bine. Mulți care pleacă în mare iau medicamente. Eu am zis că nu o să iau medicamente. În primul rând, eu am băut foarte multă apă. Eu am încercat să nu mănânc excesiv înainte de rău de mare. Eu nu citeam culcat.
Eu nu ieșeam des pe culoare pentru a vedea cum se mișcă barca. Practic, răul mai de mare vine la faptul că tu ai o instabilitate posturală, adică urechea internă care este legată de echilibrul nostru. Sunt niște otoliți acolo, niște celule care ele practic trebuie să fie la un nivel. Pe mare lucrurile un pic diferă, fiindcă tu ești la verticala unui obiect care singur se mișcă, adică pe valuri. Aceste celule, otoliții ăștia, nu fac față, nu reușesc să echilibreze. Așa. În rezultatul acestui dezechilibru, practic, primul lucru care apare senzația de greață și ulterior este urmat de vomă propriu-zisă. Dai-te rog un pachet. Dai Cornelu pachet. Avem ce avem. Ce? Mergem afară, să filmăm, să vedem cum e Drake-ul. Lumea care m-a experimentat spune că este un tip foarte bun pe Drake, fiindcă noi avem vânt din spate și valurile nu se lovesc asupra bordurilor, dar cumva mergem pe direcția valurilor. Ce să vă spun, afară e frumos, zăvaluri de 4 metri, Oleg zice că e vreo 5 baluri de agitație a mării și eu mă duc să iau telefonul, vreau să filmez un pic chestia asta, că pentru mine e ceva nou. Toți marinarii, toți cei care iubesc mările spun în mod unanim că Drake-ul este cel mai periculos pasaj maritim. Acolo se întâlnesc 3 oceane. Vânturile coboară dinspre continentul sudic, dinspre Antarctica și se creează, sunt vânturi permanente, ceea ce generează niște condiții de navigație, în cel mai bun caz, dificile. Viața într-un spațiu atât de mic și care valsează constant nu e deloc ușoară. Însă nu putem amâna zile de naștere, indiferent de timp. Cântatul la chitară m-a ajutat de mai multe ori. Happy birthday, dear Oksana. Happy birthday to you. Chitara care am găsit-o pe barcă ne-a ajutat foarte mult de ziua Oxanei. Am reușit să cântăm un la mulți ani foarte frumos. La mulți ani. Ziua mea de naștere în Antarctica a fost o zi cu adevărat specială. Nu știu dacă am avut o alta pe care să o pot compara. Deși mă simțeam răul de mare încă era prezent, eu m-am simțit foarte bine. Emoțional chiar mă simțeam fericită că eram acolo. Cred că asta m-a bine dispus și mi-a dat și un boost așa de energie încât am ieșit pe punte, înfofolită cu echipament de frig extrem, deși nu era cazul. Noi, de fapt, zilele acestea nici nu prea umblăm cu... Deci telefoanele de mult le-am uitat, stau pe cabine pe undeva. Ceasurile totul le purtăm cu noi, așa că timpul acum a devenit destul de convențional. În prima zi a expediției tot umblam cu telefoanele, cu noi ca obișnuință, cum o facem de zi cu zi. Și odată ce am ieșit în larg, telefonul devine, nu știu, o jucărică în care la care poți să asculti muzică sau să joci niște jocuri, atât. Iar noi ne continuăm drumul nostru. Deși e vânt și val, curajosul nostru om de știință, Oleg Margină, colectează probe de apă, le filtrează, le numerotează și le stochează pentru analiză biologică și genetică. Probele au fost prelevate pe
tot parcursul expediției. În total s-au prelevat aproape 20 de probe. De fiecare dată când luam proba, trebuia să specificăm locul, trebuia să specificăm exact temperatura apei, direcția curentului, viteza curentului, lucruri care după aia o să ajute la stabilirea situației subacvatice. Și asta a fost o mare problemă, pentru că nu ai voie să iei nimic din Antarctica cu tine, nici măcar o piatră. A trebuit să avem un permis special, trebuia să facem dovadă că nu sunt probe prelevate pentru placul nostru. Suntem a 4-a zi pe mare, pe strâmtoarea Drake. Ultimele 3 zile au fost dificile. Furtună, vânt, ploaie, frig, tot ce vrei, tot cu ce celebră strâmtoarea Drake, am avut de toate până acum. O parte din bravul nostru și neînfricatul nostru echipaj a căzut la datorie cu rău de mare, dar acum unul câte unul încep a reveni la viață. Suntem cam la 170 mile nautice de insule Shetland, unde din păcate nu vom ancora din cauza furtunii, deși inițial le aveam în plan. Deși nu se vede, soarele ne arde nasurile, pentru că suntem în zona în care stratul de ozon este foarte, foarte subțire, iar în Antarctica el în genere nu există, celebra gaură de ozon. Astăzi avem o zi mult mai frumoasă decât ziua cea de ieri, când am avut agitația mării de vreo 7-8 grade și vânt de 35 de noduri. A fost greu pentru marea parte a echipajului nostru. În schimb, astăzi avem o zi de milioane, avem soare, marea este liniștită și dispoziția este cu totul altfel la tot echipajul nostru, la toată expediția noastră. Am un apetit de bun. N-am mâncat de 2 zile. Dacă pentru noi acum a fost o experiență destul de solicitantă în ziua de astăzi, când ai și sateliți și toate astea, păi 300 de ani în urmă să treci prin Drake cu bărcile cele de lemn, era chiar o vitejie. Am traversat celebra paralelă 60 de grade sud. Unii marinari beau apă din ocean când trec de această paralelă la nord, aici la sud sau ecuatorul. Vântul nu s-a oprit nici pe o clipă. Valuri uriașe. Barca e aruncată de pe un val pe altul, cum aruncă jonglerii mingele la circ. Deci oficial suntem în Oceanul de Sud. Mai avem 60-65 de mile nautice până la insulele Shetland, ceea ce ar însemna că mai durează 7-8 ore cu o viteză de între 7 și 8 nozi care îi facem acum. După paralela 60, începe împărăția icebergurilor. Ne putem întâlni cu blocurile masive de gheață în orice clipă. Încep carturile de gheață. Vom sta sus, pe punte, vigilenți, privind în zare și urmărind toate mișcările lor. Tocmai am văzut primul iceberg din viața mea. Este unul destul de mare care plutește, cred că, spre noi. E un pic de ceață, așa că nu se vede foarte, foarte bine. În schimb, deja se simte că ne apropiem de Antarctica. Vremea e din ce în ce mai rece. Expediția nu este o dihnă. Noi pe barcă suntem repartizați în echipe, iar fiecare echipă își face carturile după un grafic anumit. Este vital să asiguri veche 24 din 24, mai ales când navigi în zone polare, când sunt o mulțime de pericole. Da? Pe lângă faptul că este o zonă agitată, mai sunt și ghețarii care îți pot afecta structura bărcii. Și atunci se fac carturi în funcție de vreme, în funcție de cât de agitată este marea. Carturile pot fi de o oră, de 2, de 3, de 4, de 6 dacă marea este calmă și un om normal poate să reziste aceste 6 ore. E frig. Chiar și 10 minute pe punte te fac să îngheți până la oase, chiar dacă ai toate hainele pe tine. Avem salopetă, 2 leere de haine sub salopete, o salopetă impermeabilă. Avem haina care te apără de vânt și de ploaie. Uite așa. Echipa în sfârșit a ieșit la aer după câteva zile bune de rău de mare. Echipajul așteaptă cu nerăbdare să vadă pământul. Deși nu se vede cu ochiul liber, el este acolo, aproape. Binoclul nu minte. Mai avem vreo oră, 2. Где-то близко уже
земля. Хочется поскорее ее хотя бы увидеть уже, хотя мы еще не собираемся вступать туда ногой. Но несколько дней, вот когда на горизонте только-только вода, и волны, и ветер, они немного дались нам всем тяжело. Наверное, самую сложную мы уже прошли, я надеюсь, поэтому дальше только лучше. Cu gândul la pământ, dispoziția echipei se îmbunătățește văzând cu ochii. Și chiar au avut chef de puțină sărbătoare. O gustare pur antarctică, pepene verde sau harbuz. E vară în Argentina și harbuzul e exact așa cum e la noi în luna august. Gustos și miroase a copilărie. Avem internet prin sistemul Iridium Go. E destul de slab, un fel de dial-up, cine mai ține minte ce e asta. Prima poză transmisă prin satelit de pe barca noastră din mijlocul oceanului. A durat 4 ore să o transmitem. Ce ține de legătura prin satelit, noi am avut un abonament care l-am plătit, cred că vreo 400-500 de euro. Un pachet, cum ar fi, ca un prepay, cum îl iei, care l-am luat, care includea, nu mai zic, vreo 100 de minute. Respectiv, astea aici erau costurile, oricum niște costuri de genul 5 euro minutul, dar asta oricum sunt costuri. Acolo pentru Antarctida sunt costuri nimic. Dar ce ține de extra pachet, spre exemplu, un gigabyte de date să le trimiți prin satelit costă ceva de genul 28.000 de euro. Da. Am trecut de insulele Shetland. Mâine dimineață preconizăm prima ancorare și debarcare pe insule, în căutarea pinguinilor și a focilor. Acum suntem la nivelul pasajului Bransfield. Tot în prejur sunt doar icebergi. Continuăm cu o viteză de 6-7 mile. La nivelul faunei deja am întâlnit balene. Ne întâlnim destul de des, cam la o oră, la 2 ore. Pinguini Gentua. Bun, credem noi că sunt Gentua, că în apă nu putem să-i diferențiem foarte bine, dar sperăm că mai târziu să-i vedem mai din aproape. 6 zile pe apă, 6 zile de strâmtoare Drake, furtună și valuri, pământ. În sfârșit, e mic, e în depărtare, e abia vizibil printre valurile înalte, dar e acolo și ne cheamă. Zici că trecem printr-un lanț de asteroizi cu gheața asta. It's in Antarctica, you are welcome here, and it's a very nice place. Credeam noi că suntem primii, e un stick sau o bucată de stick. Primul moldovean care face baie în Antarctida. Sponsorul general a priori Wine.